Hai, salutare și bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi vom continua seria noastră de Call of Duty Mobile, episodul 3. Dar înainte să începem acest episod, vă rog să lăsați un like, un share, un subscribe, să nu uitați de să lăsați un comentariu cu o sugestie de joc pentru un videoclip viitor. Hai să-i dăm drumul. Quest-urile le-am făcut până să dau drumul la episod, așa că vom da direct match. Hai să intrăm în match. Gata. Acum așteptăm. Sper că mă aud destul de bine. Sper. Încep eu data. Vreau să văd locația. Deci, nu știu, am ceva anume cu locația mereu. Trebuie să fie diferită. Sper să fie. Nu prea mă înțeleg eu cu locația asta, dar hai că e ok, că știu câteva șmecherii și aici. Dar stați pentru să intru la setting. Aici. Am revenit. A trebuit ca să intru puțin în setări și să dezactivez acel mod. Cred că nu s-a dezactivat. În fine, hai sus. Se mișcă cam greu și nu știu de ce, dar dacă mă pun mai pe aici, am vizibilitate încolo. It's too close. Fight harder. We've taken the lead. Cover me. Hai că dacă ești Ana, de unde trage ăla? Nu-i nimic, trebuie să recuperăm. Tragem așa de... We've taken the lead. Deci asta nu-mi place deloc. Gata, m-a aranjat și cu această armuță. Ca să pot să tragă singură, am dat pe automat. Ce We tied for the lead. We lost the lead. It's too close. Fight harder. Și pe acolo nu-i nimeni, momentan. We lost the lead. Nu, adică îi ține în spatele lui ăsta. Mamă, ce aiurea. Enemy Shock RC is coming. Băi, după ce aruncă, frate, de nu moară în halul ăsta. Ia stai așa că am și o altitele grea aici, frumos. Enemy Shock RC has been destroyed. Jucați murdar. The enemy is jamming our radar. Hai că mai joc dacă e. Pick it up, team. Ne-au omorât ăla pe toți. Contact with enemy. Friendly Shock RC is coming. L-a dat drumul la foc. Ia să vedem aici. Friendly Shock RC has been destroyed.
Am sărit. Și mergem peste ei direct. Hostile predator missile inbound. Hai să dăm drumul. Nu am pierdut meciul ăsta. Nu nimic, mai avem un meci. Hai repede. Ok, meciul trecut l-am pierdut. Dar nu-i nimic. Continuăm. Stăm aici. Sau nu mă. Hai să băgăm un meci la Battle Royale. Pentru că aici n-am mai jucat. Hai să dăm un meci aici. Și vedem ce se întâmplă. Sper că să asta cam prea strâng pe colțul aici. Sper să nu mă deranjeze. Ok, am intrat în meci. Dăm puțin. În prima dată avem un cuțitaș. Cuțitașii. Dar încă n-a început meciul. Văd că nu pot să folosesc asta. Mergem după asta, poate-l prindem, poate-l tăiem. Hai să-i dăm drumul. Deci am dat una. Am intrat în meci, acum să vedem care e faza. Bine, că am mai jucat aici, știu care e treaba. Mai avem puțin și aterizăm. Hai că da. Deci să aterizez fix pe casa asta. Poate găsesc ceva. I-am dat open. Am luat astea. Luăm și cine mai trebuie de aici. Luăm și asta. Arma asta cred că o să ne trebuiască. Hai. Acum nu mai avem nevoie de nimic. Trage destul de bine arma. Dar trebuie să facem ceva. Am luat setting. First blood. Și trebuie să dăm aici. Pentru că mie îmi place mai mult să trag automat. Decât să mă chinui eu, mai bine trag eu automat, frate. Hai, gata. Hai sus. L-am văzut. Așa, a adunat tot ce trebuia. L-am omorât și pe asta. Hai să-i dăm în continuare. Dar nu-mi place cum alergă. Parcă alergă prea încet, nu? Hai să vedem dacă putem să luăm mașinuța aia. Dar nu cred. Bine. Haide. Nu n-avem cum. Haide. Locația asta e destul de cunoscută și destul de Capture the bună. objectives. Vedeți? Aici se mișcă Enemy mult, taking C. mult mai repede. We're capturing Alpha. Enemy has C. We captured A. Am vrut să-l omor pe ăla și m-a omorât el. În fine. We captured B.
jos. We've taken the lead. Enemy UAV spotted. Pe aceia doi i-am omorât. E ok. Changing mag. Mi se pare că mai sunt dornici Losing B. de UAV recon bătaie. standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online. Ah, m-a luat. Nu prea e ok, dar acum nu pot să o omor la nesfârșit. We're capturing C. Losing A. Friendly shock RC is coming. We lost Sau A. că am dus. Pe ăsta nu se știe ce l-a Reloading. lovit. Cover me. Se pare că s-ar putea să fie cineva sus aici. Changing mag. We're capturing C. Acolo cred că era, dar nu l-am văzut în film. Hai să dăm, să continuăm aici. Captured C. Losing Bravo. Lost B. Losing Charlie. Ah, și când voiam să trag și eu mai... Hurting. Keep fighting. Objective almost Mai complete. așa, Keep mai it up. repede. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Ei, și de unde ar puteam eu să-l văd pe ăla, frate, adică... Chiar nu știu. We're capturing Bravo. Trebuie sniperul ăsta We neapărat. captured Bravo. Mamă, și așa m-a luat. Deci, ca în craf. Losing C. Nu trebuie să We're ne luăm capturing A. bătaie. Bătaie, puțin. Nu avem We cum, lost adică Charlie. e prea... Captured Alpha. Ah, și... Nice work. Ready Winner. for the next round. Chiar că n-aveam chef mai mult, dar nu nimic. Mai avem o repriză. Capture the objectives. We're capturing C. Enemy taking A. Capture Charlie. We're Ah, capturing B. We've taken the lead. ce joc ăla. Enemy has A. Să We mă duc captured C. undeva We're să-i capturing mor Bravo. și el. Captured B. Losing B. We're capturing Alpha. Aoleu, cum era ăla acolo sus. Ce bine s-a pus ăla. Enemy in sight. We're capturing A fost A. extrem de Hostile bine. hunter killer drone inbound. Deci, acum știu unde trebuie să atac. Dar degeaba că tot eu m-a omorât. În fine, conducem I got shot. ceea ce e ok. Ah. Losing Charlie. Avem și noi grenade? Frag out. Reloading. Sau ce-o fi Changing ale? mag. Cover me.
Haide! Be advised, hostile sentry gun spotted. Mamă, și eu cred că nu știu, dar Keep on them. eram We're winning this one. aproape 50% sigur că l-a urcat după mine, dar vedeți, dacă nu m-am mai uitat odată, dacă mă uitam și a doua oară, cred că îl luam. Că nu cred, sunt sigur că îl luam. Losing C. We're capturing Alpha. We lost C. We're almost there. Keep it up. We're capturing B. Mort. Losing Bravo. Capturing Alpha. Ah, Losing B. n-avea cum să nu mă ia, dar în fine mai avem foarte puțin și câștigăm acest meci, adică easy. Frag! Oricum la o să bubuie. Și l-am câștigat pe acesta. Adică a doua rundă din primul. Da. Sau nu. Din al treilea meci în total, dar din al doilea de la Ranked și primul pe care l-am dat la Battle Royale l-am pierdut. Deci, un meci câștigat din două. Din trei, Hai să continuăm. Am avut scorul de 1305, am stat locul 3 din Nice work. Well done. cei 5 jucători de mei sau câți eram noi în team. Dăm aici, dăm aici. Și cam atâta și cu acest episod și nu uitați dacă v-a plăcut acest episod să lăsați un like, un share, un subscribe și un comentariu, cum am mai zis și înainte de a început în acest videoclip, cu următorul joc pe care vreți să-l încercăm pe acest canal. Eu am fost Ștefan Gaming și v-am pupat, pa, pa!